Numele meu este Maria Bolgar. Numele meu este Maria Bolgar. Sunt o persoană care vrea mai mult decât o viață obișnuită. Deci mă numesc Maria Bolgar. Sunt o persoană care vrea mai mult decât o viață obișnuită. Ocupația mea acum este încă combinată. Bună seara, dragile noastre prietene! Și bine ați venit în această seară, în primă ediție, în format de webinar a acestei inițiative de dezvoltare, de evoluție a femeilor în 3D. Ce înseamnă 3D? Înseamnă dezvoltare personală, dezvoltare profesională și dezvoltare fizică. Sunt super recunoscătoare că mă aflu aici și mai ales că voi sunteți alături de mine și vă mulțumesc din suflet pentru prezența voastră. Dați-mi voi, vă rog, să mă prezint. Numele meu este Maria Bolgar. Sunt o persoană care vrea mai mult decât o viață obișnuită și ocupația mea acum este combinată. Deci sunt antreprenor și angajat. Ceea ce voi face astăzi este să o întreb pe invitata noastră din această seară cum a făcut să treacă peste această primă reacție a corpului nostru în fața a orice vrem să facem noi. Adică frica. Deci în seara aceasta vom vorbi despre frică. Eu totodată sunt mamă și bunică și prin ceea ce fac eu astăzi îmi doresc foarte mult să las un viitor mai bun copiilor și nepoților mei. Și știu că multe dintre voi cu care am vorbit vă doriți același lucru. Și o putem face împreună, deci doar crescând noi întâi, apoi educând generațiile viitoare. Am invitat-o în seara aceasta pe Bianca Hernandez, care de fapt a luat inițiativa acestor întâlniri pentru a ne ajuta reciproc. Suntem colege, prieteni de afaceri și de la început am remarcat multă decizie, multă inițiativă și putere în ea. De multe ori m-am întrebat dacă ei îi este frică ca să facă ceea ce face și acțiunile pe care le face. Deci la început recunosc, m-am gândit că ea este așa și că s-a născut așa. Și mă mai gândeam că, mă rog, zic că poate este norocoasă. Însă, cunoscând povestea ei pe parcurs, mi-am dat seama că și ea se educă, crește și poate să facă lucrurile mai bune ca să ajute și pe alții la rândul ei. Eu am să-i pun astăzi câteva întrebări pe ei ca să ne dezvăluie care este secretul pentru a trece peste frică. Și între timp vă rog și pe voi să adresați întrebări în chatul acestei întâlniri. Vom vorbi 30 de minute și apoi încă 30 de minute vom lăsa deschis pentru a comunica cu voi. Dacă doriți să ne puneți întrebări, să ne dați opiniile voastre, să spuneți ce gândiți din punctul de vedere al fricii. Bie, te rog frumos să te prezinți în câteva cuvinte. Bine ai venit în seara aceasta alături de noi și îți mulțumesc pentru aceste acțiuni pentru femei. Bună seara la toată lumea! Mă prefac surprins așa că m-ați invitat aici.
Eu sunt Bianca Hernandez, bine v-am găsit pe toate. Știu că acesta este un format mai direct de a comunica și, de ce nu, de a rezolva probleme pe care le avem sau, hai să le spunem, provocări, că este mai bine să le spunem că sunt provocări. Numele meu este Bianca Hernandez, sunt o persoană care îi place, care își dorește de fapt să facă mai mult, exact cum a spus și Maria, mai mult decât a fi un om obișnuit, să facă anumite lucruri pentru ea și mult pentru cei din jur. Îmi doresc să las o viață frumoasă copiilor mei, să las o societate mai bună. Sunt antreprenor, sunt mămică a 2 copii, așa cum am spus. Sunt antreprenor de peste 15 ani. Am început așa de jos, de tot, am fost și angajată, am fost și antreprenoare gen tradițional, acum sunt antreprenoare în online, să zicem așa, ca să dăm un aspect general. Și ceea ce sunt eu astăzi sunt datorită acestor oameni care vin, acestor persoane care vin în businessul meu, care au nevoie de ghidaj. Și nu neg faptul că și eu am avut nevoie de ghidaj și atunci când mi-am dat seama că succesul în business depinde în mod direct proporțional de gradul nostru de dezvoltare, atunci am început să mă și dezvolt ca să, în primul rând, fără să-mi dau seama, credeam eu că pentru a ajuta pe cei din jur. Însă mi-am dat seama la fel că, în primul rând, trebuie să mă ajut pe mine să mă dezvolt ca să pot să-i ajut și pe cei din jur și să cunosc cât mai mult despre mintea umană. Și am ajuns să cunosc despre acest lucru care este frica, lucru, așa spunem noi în românește, clar că nu e tangibil, frica, și o să vedem că este mai puțin tangibil decât ne imaginăm. Și cam atâta despre mine, Maria. Mia, pot să te întreb, ai fost tot timpul așa? Tu nu ți-a fost ție frică niciodată de nimic? Doamne, mi-a fost frică. Cred că mi-a fost frică de foarte multe. Cea mai mare frică a mea era cred că erau șerpii și să mă afund în noroi. Și asta datorită unor pățanii de când eram eu mică cu noroiul, vreau să spun. Stați-mă un pic că eu aveam ceva pe cameră. Așa și da, normal că mi-a fost frică și mult, însă mai puțin decât la majoritatea oamenilor, o spun cu cea mai mare modestie. Și știu că suntem aici, începem să ne adunăm tot mai mulți. În seara asta vom vorbi despre frica noastră, să vedem cum să o tratăm sau ce este frica. Ce putem lua noi bun de aici este că o să ne dăm seama unde pierdem noi sau unde pierdem timp cu această frică și de asta am să vă rog de pe acum să lăsați întrebări pe chat, să lăsați păreri sau efectiv dacă vreți să comunicați între timp, ca să putem și la sfârșit să stăm să vă răspundem unor întrebări, să discutăm. Ok. Bine. De ce ne este la toate persoanele frică? Ai constatat acest lucru vreodată? Da, deci hai să începem cu ce este frica și de ce ne este frică. În primul rând aș vrea să știți că noi, să zicem, avem imprimat în genetica noastră multe lucruri pe care noi nu le știm, nu le-am făcut. Asta în primul rând din genetică, lucruri care acum mii și mii de ani le-am pățit, le-am confruntat, să zicem așa. Și ceea ce ne face pe noi astăzi ca oameni este faptul că noi funcționăm datorită unui mecanism care este foarte simplu de înțeles. Foarte simplu zic eu acum. Probabil că voi veți spune, Bianca, simplu pe zmeu, că mie mi se pare foarte complicat. Însă vrem să știm un lucru. Creierul nostru este format din 3 părți.
Da? Foarte importante. Prima parte este creierul reptilian, ăla mai mic. După aceea vine creierul creierul limbic și după aceea este neocortexul. Nu contează cum se numește și ce fac, dar primele două sunt foarte primitive și primele două sunt ca un filtru. Cel reptilian filtrează absolut tot ce vine spre noi ca să ne țină în siguranță. Da? Se ocupă de securitatea noastră, de siguranța noastră. Calculează dacă sunt pericole ca noi să nu mai existăm. Noi suntem pe planeta aceasta ca să ducem specia mai departe. Și atunci, acest creier, să zicem, reptilian, care nu doarme niciodată, să știți că și în somn el vă apără, da? Probabil ați descoperit că, nu știu, vă treziți la un moment dat când ați auzit un zgomot puternic și zici, cum de m-am trezit chiar atunci? Pentru că acel creier reptilian nu doarme și îți dă imediat, hai trezește-te că se întâmplă ceva, da? Apoi, următorul creier se ocupă cu emoțiile, da? Care pot să fie așa sau nu pot să fie așa, adică se poate înșela. Iar cel neocortexul este conștientul, cum ar veni, este partea noastră logică care interpretează. Da? Deci creierul nostru nu sunt două creiere diferite. Da? Noi ceea ce știm este conștientul și subconștientul. Da? Și tot ceea ce facem noi, tot ce este nou, tot ce nu este imprimat ca o mașinărie, ca niște rotițe care funcționează, acest creier reptilian le ia și le calculează și ar putea să reprezinte un pericol pentru tine. Da? Și tot ce este necunoscut este trecut prin filtru și îi se pune eticheta de periculos. Ok. Ceea ce vedem la partea asta este că, în primul rând, cum să zicem, stați un pic să-i pun eu pe mut. Așa, la Maria, da? Acesta este mecanismul fricii, da? Și așa, Maria, uite, am să-ți deschid microfonul. Da? Deci, asta vreau să știți că de asta noi, tot ce este nou, tot ce este să facem altceva, interpretăm ca și frică, da? Pentru că creierul nostru nu cunoaște și atunci zice, bă, aoleu, aici e pericol, pot să fim pericol, se întâmplă ceva. Se înțelege? Așa. Da, se înțelege. Deci, am vrut să te mai întreb, frica poate fi și bună la ceva? Desigur, și aici eu sunt cu un caiet în față, studiez NLP. NLP-ul este, programarea neurolingvistică, este o specialitate, să spunem așa, de înțelegere a mecanismelor creierului și care este realizată de către psihologi care înțeleg cum funcționează creierul și ei spun așa că orice simți este perfect pentru tine în contextul potrivit. Da? Dar se poate și înșela, pentru că deja dacă noi am simțit mai frică tot timpul la ceva nou și nu ne-am întrebat ce emoție sunt, dar nu avem practicat această inteligență emoțională să punem un nume emoției pe care o simțim, atunci nouă o să ne fie frică de orice vine nou. Da? Și în anumite contexte, bineînțeles că e bine. Nu e bine când, nu știu, trebuie să mergem la un job, nu? Să vorbim cu o persoană, poate să facem o afacere, poate să, nu știu dacă vi s-a întâmplat vreodată, sau dați-mi voi exemple de frici pe care le aveți în situații în care nu sunt normale, adică de a vorbi cu o persoană, de a mă duce să vorbesc, nu știu, cu directoarea școlii copilului meu sau să mă duc să vorbesc cu cineva ca să fac o afacere. Da? Asta nu putem calcula ca și frică, pentru că dacă stăm să ne gândim, frica, când trebuie să simțim noi frică? Cine poate să-mi răspundă? Acolo în chat sau Maria?
Noi trebuie să simțim frică atunci când ne este pusă viața în pericol. Da? Deci asta este ceea ce definește emoția fricii. Da? Frica este atunci când ești în pericol. Mi-e frică, de exemplu, de cutremur, un incendiu, atunci da, e potrivită de boală. Uite, dacă ești bolnav, atunci ți-e frică să nu mori. E adevărat. Da? Dar când ești sănătos, frica aceea de boală nu este fondată cumva. Da? Și depinde de. Țineți minte două lucruri și astea vi le puteți nota pentru că sunt foarte valoroase. Starea ta emoțională care o duci înainte depinde de imaginea pe care tu o ai în minte. Imaginea poate să fie și un film, da? Pe care tu ți-l repezi la nesfârșit, că s-ar putea să se întâmple, uite, o să fiu bolnav, o să mă îmbolnăvesc, o să așa, și de poziția corpului tău. Pentru că ghiciți ce, ia calculați voi, da? De exemplu, când se întâmplă ceva, de exemplu, o bufnitură puternică, v-ați speriat? Da? Când te sperii, faci exact poziția asta. Gândiți-vă, de exemplu, voi când uite, eu trebuie să dau un telefon să vorbesc cu președintele Iohannis. Și cum fac? Ceva și poziția mea spune, da? Sau aud un zgomot puternic în casă și mă sperii, dacă e cineva care a spart geamul sau a intrat în casă. Și atunci stau gen așa și ciulesc urechile și mă sperii. Poziția corpului, da? Și filmul pe care mi-l fac în cap este ceea ce mă duce în starea respectivă. Și atunci, dacă, așa cum a întrebat Maria, dacă este bună frica normal, că dacă ești pe marginea unei clădiri nu contează decât și nu ți-e frică, e nasol, adică trebuie să-ți fie frică, nu ca să fii în siguranță, ca viața ta să fie în siguranță. Exact, doar când este frica constructivă, adică atunci când îți salvează viața. Așa. Se înțelege? Am răspuns la întrebare? Da, sigur. Aș vrea doar să remarc, adică frica de multe ori ne ajută să constatăm ceea ce nu trebuie să facem. Noi, dacă nu am avea frică, am face foarte multe lucruri de pe urma cărora am suferit. Deci, într-un fel, să înțelegem că frica este și bună. Deci, de multe ori ne scapă de la multe lucruri care nu ar trebui să le facem. Da, atâta timp depinde de siguranța corpului tău. Da. Nu ai de unde să știi că, de exemplu, dacă nu fac acțiune, nu mă duc la jobul cu tare sau nu mă duc cu avionul pentru că s-ar putea să mor. Acolo nu avem de unde să știm, pentru că, în primul rând, avionul este cea mai sigură sursă de transport, da? Sunt cele mai puține accidente din care s-a murit cu avionul și nu avem de unde să știu dacă chiar pe avionul nostru o să-l apuce furtuna sau cine. Acolo rulează filmele noastre în cap, care deja devin filme. Da? Și vă mai spun încă un lucru. Frica ce este? Este o emoție. Emoțiile, conform specialiștilor, durează doar câteva secunde. Da? Doar dacă tu tot stai și alimentezi acea emoție, se transformă în ceva de lungă durată. Dar frica nu poți să o simți mai mult de 5 minute. Pentru că după aia treci la altă, se elimină adrenalină în corp și treci la altă stare. Da? Începe curajul, începe, băi, ce fac aici? Încep să calculez, să simți alte lucruri, da? De supraviețuire. Ok? Da, deci chiar eu m-am convins singură de acest lucru cu avionul. Deci cu vreo 10 ani în urmă a fost acest lucru. Lucram în Siberia și trebuia să vin de acolo la Moscova, dar aveam de ales ori cu avionul, ori cu trenul. Cu trenul trebuia să merg 3 zile și 3 nopți, cu avionul 3 ore. Sincer să fiu, nu mai zburasem niciodată cu avionul și chiar mă temeam. Dar mi-am călcat pe frică și zic să cum, adică să merg eu 3 zile și 3 nopți în tren, era vara, era o căldură nemaipomenită și în tren năbușală, sigur, mi-am călcat pe frică și am zburat.
și n-a fost nimic ieșit din comun, deci chiar am avut de câștigat din aceasta și am ajuns să-mi confort și foarte repede. Deci este bine câteodată să călcăm pe frică, să o lăsăm acolo într-o parte și să facem ceea ce este bine. Exact. Uite, Și aș vrea să ce ai făcut tu? Aș vrea să te întreb, dacă noi nu credem că putem trece peste frică, ce avem de făcut? Ok. În primul rând, lasă-mă să spun, apropo de ce ai spus tu acum. Tu ce ai făcut a fost că ai calculat pierderea cea mai mare. Da? De fapt, frica de a zbura la tine era nefondată. Ce simțeai în momentul în care ți era frică să zbori, de exemplu? Păi mă gândeam și eu că sunt atâtea întâmplări, adică că cad avioanele, dar de pe altă parte mă gândeam, dar ce, chiar acest avion va cădea? Deci n-a fost n-am auzit niciun caz să zboare. Eram tocmai în Urengoiul nou, foarte departe, într-un oraș. N-am auzit niciodată să cad un avion zburând de la Urengoiul nou spre Moscova. Deci mi-am pus în minte că zic, nu se va întâmpla acest lucru și voi ajunge cu bine. Și așa a și fost. Da. Exact. Ideea este următoarea, că în primul rând, și asta vine și cu întrebarea pe care ai pus-o tu. Sunt oameni care spun așa, atunci când ți-e frică, du-te, relaxează-te, găsește ceva ce te motivează ca să faci un lucru. E puțin greșit pentru că în momentul în care te relaxezi ca să poți face cu ușurință, să nu-ți mai fie frică, da? Înainte, de exemplu, cei care fac public speaking, care vorbesc în public, da? Trebuie să mă pregătesc sau trebuie să mă relaxez, uite, găsesc o muzică care îmi place sau așa, dar eu deja am luat decizia să calc peste frică, da? Dar până să ajungi să iei decizia să calci peste frică, cum a făcut Maria, ce trebuie să faci? În primul rând, să-i pui nume emoției. Vezi dacă este frică. Și cel mai simplu lucru pe care poți să-l faci ca să-i pui nume emoție, acele emoții, dacă tu crezi că e frică, băi, da, mă, e frica de a vorbi în public, da? Îi spui și ce-i dacă? Ce se întâmplă dacă vorbesc în public? Teama de a nu fi criticat. Hai să vă spun de ce avem noi teama asta. Acum, în preistoria noastră, eram neapărați, nu știu, prin jungle și ceea ce aveam, noi nu aveam ca astăzi, nu știu, ne băgam într-o cutie de metal sau în mașini sau așa, eram prin junglă cu o săgeată în mână și ceea ce vedeam din tufișuri erau niște ochi care reprezentau niște amenințări pentru noi. Da? De asta noi, când suntem în fața a mulți oameni, avem acest strah. Pentru noi acei ochi îndreptați toți înspre noi sunt o amenințare. Pentru creierul nostru reptilian, care nu a mai văzut chestia asta, reprezintă o amenințare. De asta oamenii nu este frică, este trag, da? Este blocaj. Pentru că de mult, și asta se transmite în genele noastre, era frica de a fi atacat de niște fiare, de prin tufe, de pe unde veneau. Da? Și atunci, ceea ce a făcut Maria, a calculat și a zis, ok, dar nu se poate întâmpla chiar mie, uite, de aici n-au venit niciunul, deci nu era frică. Da? Era frică de a nu-și pierde viața, dar de ce? Pentru că ea nu văzuse statisticile acelea. Ce a zis? Păi tocmai ăsta va cădea. Și de unde știa ea că va cădea? Noi putem să luăm anumite emoții, pentru că suntem ca niște bureței absorbenți, așa, da? Și emoțiile le luăm din jur. Ori le vedem, totul este pe sistemul ăsta VACOG, care este ceea ce vedem, ceea ce auzim, ceea ce simțim, mirosim și gustăm. Da? Dar în principal pentru cele trei, ceea ce vedem. Da? Vedem un film în care zboară avioane, cad toți pe acolo, cad pungile, pică din avioane, în ultimul moment îl ia cineva, nu știu, a luat foc. Da? Vedem știri. Acolo grijă că suntem foarte influențabili, suntem foarte programați, da? Să vedem că e totul grav, panica este în programarea noastră.
vedem sau ni se povestește sau ni se induce prin anumite întâmplări pe care le-au părțit alții. Nu sunt ale noastre. Dacă noi stăm și ne gândim, da, la acel și ce dacă, da, ne e frică. Tu m-ai întrebat acum, Maria, ce facem dacă noi nu scăpăm de frică? În primul rând îi punem nume. Este frică ceea ce simt, adică pot să pierd viața dacă fac asta. Da? Dați-mi exemple de frici. Hai să vedem cine îmi dă un exemplu de frică. Uite, teama de a nu fi criticat. Ok. Și ce-i dacă? Ce se întâmplă dacă ești criticat? N-are ce să se întâmple. Critica pentru noi ce înseamnă? Astăzi urmăream postarea Elenei, care este printre noi. Bună, Elena, și ție! Hai să vă salut pe fiecare în parte. Bună, binevenit Ana Maria, Andreea, Cristina, Doina, Elena, Florica și Parasca. Mă uitam și am avut și o revelație, postarea Elenei, care spunea că nouă ne este frică și de umbra noastră și ceea ce se numește în NLP, în psihologie, umbra noastră este subconștientul nostru. Da? Se mai numește umbră sau dragon sau nu știu dacă ego-ul nostru, acel eu în subconștient. Da? Noi am venit și spunea acolo că noi am venit pe lume și am fost aruncați practic, da? Și noi, ca să placem celor din jur, noi de ce vrem să placem celor din jur? Ca să fim în siguranță. Da? Bebelușii de ce plâng? Ca să fie luați în brațe și să se simtă în siguranță ca în burtica mamei, să se simt protejați. Da? Uitați-vă la un copil când îl certați prima oară, el încearcă sau copiii care vă zâmbesc să vă cucerească ca să nu fie criticați, să nu fie respinși, da? Să nu simțim respingere. Noi, prin esența noastră, vrem apreciere, vrem iubirea celor din jur. Da? Iar cei care ne critică, noi trebuie să vedem un pic și din punctul lor de vedere. Atunci când critici o persoană, este pentru că vezi în acea persoană ceea ce și tu ai. Da? Dacă noi nu am avea acel lucru, nu l-am observat. Are sens. Da? Și atunci nouă ne este frică să fim criticați. De ce? În primul rând pentru că și noi criticăm, în al doilea rând ca să nu fim respinși. Da? Adică de ce? Cum de ți-e frică? Mi-e frică să nu fiu criticat pentru că și eu critic. Știu cum e. După aia că nu vreau să fiu respinsă. Da? Dar dacă stau să mă gândesc, să mă pun în ochiul celui care mă critică, de ce mă critică acea persoană? Pentru că vede în mine ceea ce deja are. Și atunci vă întreb, mai este frica aia de a fi criticat atât de mare când știi că ăla care te-a văzut paiul din ochiul tău, de fapt are dita mai bârna în ochiul lui? Da? Ok. Și aș vrea să te întreb, dacă cei din jur ne influențează și ne fac să ne fie și mai frică, atunci ce facem? Da, deci în primul rând, atunci când ne este frică, nu ne relaxăm. Dar cum ar fi să vină cineva cu un cuțit spre mine și o să zic, uite, acum stau și ascult o muzică relaxantă și când o să-mi treacă, o să mă duc să mă apăr. Nu, deci în primul rând iau acțiune. Cu cât stai mai mult în frică, deci frica trece, imediat trece. Deci nu o să stai niciodată să te relaxezi când vine ăla cu cuțitul spre tine. Clar? Și atunci, cu cât iei mai repede acțiune, cu atât este mai bine pentru tine. Gândiți-vă cât de chinuitor ar fi să stați tot timpul și de asta multe persoane fac atacuri de panică pentru că își rulează aceleași filme în cap și alimentează zilnic și una într-una și una într-una, fără să-și dea seama, adevărat. Alimentează cu imagini frica. Este foarte chinuitor să stai tot timpul în frică. De asta trebuie să acționezi.
Și ceea ce a făcut Maria mai înainte a fost să aleagă răul cel mai, sau să aleagă partea cea mai bună sau răul cel mai puțin rău. Da? Ok, trec peste frica asta de a zbura avionul, că n-am chef, e vară, mă duc 3 zile cu trenul, e groaznic. Și atunci hai să mă sui în avion să ajung în 3 ore acasă. Da? Deci noi, de asta zic și eu, de exemplu, când eu vorbesc foarte mult cu femei care vor să facă business, însă le este frică. De ce? N-au mai făcut niciodată asta, le e frică să nu fie criticate, să nu pice de, nu știu, nu ignorante, ingenue, ce va zice lumea și așa mai departe. Și atunci eu le întreb, care este, cum te vezi în 5 ani? Da? Care este răul cel mai mic? Adică unde ajungi dacă stai așa în situația în care ești și unde ajungi dacă tu efectiv faci un pas. Da? Și atunci îți dai seama că de fapt frica ta este nefondată, că de fapt înseamnă că nu poți trăi pentru ceilalți, da? Că te doare atât de tare situația în care ești, încât trebuie să faci anumite acțiuni, da? Și îți dai seama că de fapt frica aia nu există acolo. Dacă tu îți pui întrebarea asta și ce-i dacă, și aici am să vă dau un exemplu, pentru că chiar am lucrat pe partea asta de frică în NLP, da? Zice așa că atitudinea în fața fricii, nu atitudinea care are dreptate, da? Aia îți aduce rezultate. Da? Deci nu atitudinea că frica are dreptate îți aduce rezultate. Deci ca să vrei să învingi frica, în primul rând că nu este o luptă atunci când noi suntem conștiente. De-aia conștientizările sunt atât de valoroase. În momentul în care suntem conștiente că frica este de fapt, nu e frică, că este, nu știu, poate un trag de a vorbi în public, poate că este o nesiguranță, de că nu știu, că mulți zic, o să-și dea seama, deci profesorul meu de NLP spune așa, zice, eu mă consideram atât de prost, de nu ziceam că dacă o să zică ăia că sunt prost, eu ziceam că mă urc pe scenă și ăia o să-și dea seama imediat că sunt prost. Deci asta este frica de a cădea în ridicol în fața oamenilor. Și atunci dacă tu iei viața mai puțin în serios și te joci și zici, ok, râzi de frica ta, deci în primul rând, primul pas pe care trebuie să-l faci atunci când simți frică e să te întrebi, e frică? Adică sunt în pericol, viața mea în pericol? Nu. Ok. 2. Râzi, efectiv izbucnește în hohote, râzi, ha, o să vorbesc în public, ăia o să uite la mine cu ochii de tigri, da? Râzi de asta și după aceea acționează. Deci asta este atitudinea în fața fricii, contează, da? Și te gândești, e frică? Nu, râzi, da? Și aici aveam... că frica de fapt este un feedback, da? Sau o părere, sau feedback e gen părere în engleză, da? Legat de potențialul meu și de limitele mele. Și e ok să avem limite. E foarte ok. Da? Pentru că suntem acum. După ce facem pasul ăsta, poate să mai fim așa, să fim mai buni. Dar netrecând prin pasul ăsta, nu putem face treabă, cum s-ar spune. Da? Da, așa este. Și deci, din ce ai zis tu, Maria, dacă cei din jur ne influențează și ne fac să ne fie și mai frică, da? Atunci ce facem? Este exact asta, să râdem de ea. Pentru că fiecare vede viața din punctul lui de vedere. Și dacă noi vrem să trăim independente sau dacă noi vrem să trăim după punctul de vedere a altora, atunci, ok, dar trebuie să ne asumăm asta. Sunt dispusă să trăiesc după punctul de vedere al lui ăsta și să ne uităm cine este persoana care mă induce înspre frică și de ce. Poate că nu face cu intenție rea. Poate că nu știe mai mult decât știu eu. Și atunci are sens să urmezi o persoană care, nu știu, poate se aruncă
dacă o persoană, da, vrea să-mi inducă frica sau nefrica și se duce și se aruncă în mijlocul unor tigri, mă arunc și eu după ea? Nu. Sigur că nu. Normal. Sau dacă o persoană vrea să rămână datorită fricii, nu, eu rămân pe insula asta care se va scufunda sau în barca asta care se va scufunda pentru că mi-e frică să mă urc în elicopter. Nu te urca în elicopter că poți să ai un accident cu elicopterul și păi, oricum mor aici, adică și viața mea, dacă eu stau după principiile și fricile tale, să trăiești o viață întreagă în frici, e cel mai mare chin. Și atunci ce fac? Stau cu persoana respectivă sau râd și fac pașii? Da? Și psihologii spun că cu cât mai repede acționezi, cu atât mai rapid treci peste frică. Pentru că, așa cum am spus înainte, frica este o emoție care nu durează mult. Da? Sunt câteva secunde. Atâta durează frica. După aia acționezi. Da, ceea ce am vrut să remarc, deci în privința la influența celor din jur, mai ales persoanelor care vor să-și schimbe viața, să facă o afacere a lor și sunt influențați de cei din jurul lor, zicându-le mulți pentru că nu ești bun pentru așa ceva, ce vei face, cum vei face. Deci trebuie să ne stăruim tot timpul să acționăm în mod pozitiv și să le dovedim că noi suntem bune și suntem în stare să ne schimbăm viața și să facem o afacere de succes. Și doar în așa fel, dovedindu-le că suntem capabili de a face ceva, le dovedim lor, adică și le arătăm că totul se poate. Marina, și mai departe aș vrea să... Da. Tu ești o persoană cu foarte multă putere. Tu deja ai o experiență foarte vastă, însă persoanele care sunt tinere pot spune, da, până cu ce să stau eu să le demonstrez lor, până că ele mă influențează și chiar că sunt persoane care efectiv îți impun așa cu forța dreptatea lor, adică nu fă aia că ai probleme cu mine, da? Ideea este că noi acolo trebuie să ne ascultăm corpul, da? Dacă noi știm că vrem să facem ceva și avem persoane care ne vor să ne oprească, noi am ajuns într-un conflict deja în care noi știm de fapt ce vrem, pentru că altfel nu ajungeam în conflictul ăla. Da? Și să ne oprim pentru că ei ne forțează, asta înseamnă că noi undeva le-am dat mână liberă asupra deciziilor noastre și asupra vieții noastre. Și acolo noi trebuie să lucrăm. Trebuie să lucrăm în primul rând la respectul de sine, pentru că dacă eu nu am respect de sine, nu pot să-i cer celuilalt să nu se bage în viața mea, să ia decizii pentru mine și adică să mă respecte. Corect? Și atunci noi trebuie în primul rând să vedem unde e buba. De-aia vă încurajez foarte tare să studiați NLP, pentru că ei spun așa că o persoană care are răni emoționale, și toți avem, inconștient, sunt acolo, poate din burta mamei sau când am fost foarte mici. Dacă noi nu le rezolvăm, noi nu avem cum să evoluăm. Da? Și atunci și ăia care ne asupresc sunt oameni cu răni emoționale. Și cei care ne spun nouă, ceilalți, apropo de ceilalți care vor să ne oprească, o spun pentru că și lor le este frică. Pentru că și ei vorbesc pentru ei. Vorbesc din punctul lor de vedere. Când îți spun, nu ești în stare să faci așa ceva, dar tu știi. Deci tu când ai luat-o pe un drum, corpul tău deja știe. E pentru mine, vreau să-l fac, îmi doresc și eu să fac asta, mă văd undeva, îți dai drumul să visezi. Dar vine unul și zice, nici nu vreau să pronunț cuvântul prost și nici n-am să-l pronunț, a fost doar să vă spun care e cuvântul. Dacă îți spune nu ești de ajuns, îmi spune n-ai să reușești niciodată, te-au prostit, ai pus botul la așa ceva, da? Efectiv vorbesc pentru ei. Nu stau să le demonstrez nimic, adică nu trebuie să stai să le demonstrezi. Tu trebuie să-ți demonstrezi ție că se poate și după aia ei se vor da pe brazdă de la sine. Nu sta să lupți cu ceva ca să le demonstrezi lor. Demonstrează ție că poți
și ei o să se dea pe brazdă automat. O să zică, wow, dar cum ai făcut asta? Că eu chiar credeam că nu poți. Pentru că e reflexia lor. Ei cred că ei nu sunt în stare să o facă. Chiar dacă pe tine te desconsideră, dar dacă te desconsideră, în primul rând tu i-ai dat voie, da? În primul rând, imaginea ta față de tine nu e cea bună și acolo trebuie să lucrezi. Și în al doilea rând, și ei sunt în aceeași rană emoțională, pentru că ghiciți ce? Aici vorbim mai mult de parteneri. Noi ne alegem partenerii care sunt la nivelul nostru, ca și răni emoționale. Noi, atunci când, știți, psihologii spun și asta, că atunci când se întâmplă dragostea, noi vedem în ceilalți rănile emoționale, rănile alea pe care noi putem să le umplem cu ajutorul lor. Dar și ei au aceleași răni emoționale. Cum se face că eu și soțul meu suntem doi copii pe care părinții nu îi ajută? Cum se face? Cum ne-am ales? Să ne lingem rănile unul la altul. Da? Deci ne gândim un pic, oare și gândiți-vă și la asta, când vedeți o persoană în față și o criticați, da? Nu vă place sau vă place ceva. În ambele cazuri aveți în voi ceea ce deja vedeți în celălalt. Ce-ți place și ce nu-ți place, mai ales ce nu-ți place. Și atunci gândește-te, întotdeauna când vezi că o persoană nu-ți place, spune ce are ea, ce nu-mi place și e în mine. La ce trebuie eu să fiu atentă și să lucrez. Da? Acum, Maria, spune, te rog, iartă-mă. Bine, deci ne poți da și un exemplu despre o frică peste care ai trecut și cum ai făcut asta? Da, uite, de exemplu, eu eram în Sibiu, mă întorsesem din Uruguay cu soțul meu acum, cât ori fost? Hai să zicem, erau 5 ani, acum 5 ani era, mă întorsesem în 2011 toamna m-am întors din Uruguay, da? Deci am fost emigrată cam 11 ani. Și s-au întâmplat foarte multe lucruri aveam un restaurant, primul a dat faliment, după aia am deschis altă afacere și tot așa, tot alt restaurant, a început să meargă bine, până la un moment dat a început, știți povestea aia cu colectivul, cu incendiile, au început pompierii să calce în picioare peste tot, veneau noaptea să ne dea amenzi, adică aveau și target, era o chestie foarte nerușinată. Și cumva au distrus foarte mulți oameni cu lucrurile astea, pentru că nu venea să-ți dea o amendă, adică toți eram, și știți că primării, case de culturi erau fără autorizații și au venit și au zis, păi da, trebuie să venim, că ne-au sunat unul și au zis, venim să vă dăm amendă. Și nu dădeau amendă de, ce știu eu, 500 de lei, îți dădea amendă de 12.000 de lei, care înseamnă undeva la 3.000 de euro, adică nesimțire totală, știi? Și da, au venit, ne-au dat și amendă și la un moment dat au început, aveam niște vecine care nu suporta că noi făceam grătar din ăsta uruguaian și ne-au dat foc la restaurant de 2 ori. Da? Noi aveam un motor special ca să tragă fumul, era motor de avion, adică era unul special care nu avea cum să ia foc, adică avea un sistem de stingere automată, da? Și n-avea cum să se aprindă acolo și ele au urcat că aveau acces în pod și au dat foc la ăsta, au venit pompierii și deja a doua oară soțul meu, mi-aduc aminte, erau copiii mei mici, cel mic era micuț de tot, sărăcuțul, și a venit, soțul meu era tot îmbrăcat în negru, că s-a dus așa pe ascuns acolo, au fost pompierii, scandal mare, televiziune, tot. Și au zis, Bianca, ne-au nenorocit, ne-au dat foc la restaurant din nou, adică povestea este groasă, că de asta ne-am venit noi în București. Și în seara aia am simțit că am pierdut tot, din nou. Și n-a fost cel mai mare faliment al meu, că după aia a venit și mai greu, da? Și atunci am stat așa și m-am uitat la el și am zis, hei, uite-te la mine, o să lăsăm să ne doboare? Și zic, ok, nu se mai poate aici. Avem deja semnele că nu e pentru noi orașul nostru, că ne trebuie altceva. Sunt prea încuiați, sunt prea... Se mai aude? Se mai aude? Da, se aude. Și a zis, e ok, vor să ne facă rău, bun. Hai să vedem, ne lăsăm la mâna lor? Chiar stăm la mâna lor? La mâna 2 babe nebune care ne dau foc la restaurant? Chiar așa am ajuns.
Și a zis, ce putem face? Și a zis, gata, eu sunt lângă tine, am plecat din atâtea țări, ne-am mutat de atâtea ori, plecăm și de aici. A zis, gata, mâine vorbim, ne hotărâm și închidem restaurantul ăsta, îl vindem, îl punem pe picioare din nou, că n-ați dai seama, ne-au dat foc, o spart pompierii pe acolo tot. Și a zis, plecăm și de aici. Îl vindem și plecăm, ne deschidem ceva în București. Hai, vrei? În București, gata, bun. Și atunci am luat decizia să continuăm mai departe. Și atunci, care a fost lucru? Mi-era atât de frică, da, că o să mor în orașul ăla, fără să am o viață care să aibă o semnificație. Adică ce viitor le dădeam copiilor mei? Că pentru mine nu exista asta să mă duc să lucrez la cineva. Era un oraș prea mic ca eu să pot face ceva măreț. Și pentru el la fel. Și atunci am calculat și am zis, ce aleg? Să stau aici la cheremul lor și să fiu una din mulțimea asta, din satul ăsta limitat? Pentru mine așa era Sibiul la ora actuală, un sat limitat. Sau mă duc să fac ceea ce îmi doresc și să arăt că pot. Și atunci am luat cea mai bună variantă. Ăsta e un moment în care eu mi-am depășit frica. Și credeți-mă că atunci când îți ia foc restaurantul în care ai investit 10.000 de euro, nu e tot una și de restaurantul ăla depindea absolut toate veniturile noastre. Bine, și acum la sfârșit aș vrea să te întreb, ce pași concreți ne poți da despre frică pentru a trece peste ea și pentru a lupta cu ea? Da, păi eu deja v-am spus lucrul ăsta și ai spus un lucru. Pentru a lupta cu frica. Nu avem de ce să luptăm cu frica. Frica, așa cum am mai spus, apare atunci când este viața noastră în pericol. Noi, în primul rând, trebuie să-i punem nume emoției care o simțim. Ne e frică să fim criticați, să nu picăm în ridicol. De ce? Și ce-i dacă? Să ne punem tot timpul întrebarea asta. Și ce-i dacă? Și să râdem de frică. Da? Și ce-i dacă mă critică? Păi că o să mă arate cu degetul și ce o să zică lumea. Și ce-i dacă o să zică lumea? Da? Păi, nu știu, ce răspunsuri îmi dați voi? Că aș vrea să aflu de la voi, să-mi spuneți cum să răspundem la o frică pe care o aveți. Eu știu cum îmi răspund eu, adică eu am frici încă. Da? Vine mentorul meu și mi-arată un program nou care trebuie să-l aplic în business-ul meu. Ui, așa mă e aici. Ascultați-vă corpul. În primul rând, ascultați-vă corpul și zici, simt aici, presiunea asta o simt și când, nu când mi-e frică, când zic eu că am emoții, când e teama că se va întâmpla ceva și zic, ok, și ce se va întâmpla? Da? Și zic, ce se va întâmpla? Că trebuie să învăț un program nou. Păi când să învăț? Și care e teama mea aici? Păi când să învăț programul nou? Și mai intră în mintea asta încă o informație. Și de fapt acolo e blocajul meu. Că poate învăț prea multe și atunci stau să mă gândesc primele semnale vin în corp undeva. Unde simțiți voi? Da? Fiți atenți, corpul vă spune tot. Noi avem aceste trei creiere unul în altul și ceea ce ne spune corpul nostru este semnalul pe care trebuie să-l ascultăm, pentru că el știe. Subconștientul ne trimite semnalele. Da? Pentru că noi suntem prea programați, noi avem convingeri. Vi s-a întâmplat să aveți acum o convingere și peste, nu știu, o săptămână sau 3 luni să aveți total diferită, să fie părerea voastră diferită? Să ziceți, nu era așa, acum e așa. Și să sunteți ferm convinse că aveți dreptate acum. Și că atunci ați greșit. Dar de unde știți că acum aveți dreptate și peste o săptămână o să gândiți diferit? Da? Deci asta este ideea. Este că noi suntem foarte programabili, noi avem o grămadă de programe trecute, dar ceea ce nu are program, da? Deci astea vin de la televizor, de la cei din jur, de când am fost mici, până ne deprogramăm, noi trebuie să ascultăm corpul ce ne spune. Și primul lucru pe care îl spune corpul este ceva ți invadează ție siguranța sau ceva. Și simți că o durere. Eu simt aici, de exemplu, când sunt super stresată de timp, că nu o să am timp să fac asta și asta și asta. De ce? Pentru că îmi invadează spațiul acele lucruri pe care trebuie să le fac și eu nu am timp.
să mă odihnesc, să mă refac, da? Deci corpul nostru este ca o centrală din aia nucleară. În momentul în care îi iei anumite lucruri, cum ar fi apă sau așa, ea nu mai funcționează bine. Da? La fel și la mine. Dacă eu simt că ceva, adică mie mi-a timp din a sta un pic cu copiii mei, de a avea grijă de ei, de a avea discuții cu ei, să-i îmbrățișez, să-i pup, să le dau să mănânce, să așa. Și atunci dacă eu sunt prea, unde mai învăț și program? Și după aia zic, aia care-i graba? Da? De ce să-mi fie frică? Păi acum am învățat atâtea, le văd și pe ăsta. Ălea le-am învățat, sunt acolo. Da? Adică nu e ca și cum trebuie să scot ceva ca să bag ceva nou. Da? Ca să adaug ceva nou. Da? Și puneți emoție. În primul rând vă ascultați corpul, după aia puneți nume emoției, vedeți ce e frică, întreabă-te, e frică sau ce e? După aia, încă o întrebare foarte folositoare este să spui, este a mea, este a altcuiva sau e altceva? Asta este o întrebare care o găsiți în cartea asta, Fii tu, schimbă lumea. Noi suntem pură energie, chiar dacă nu o vedem, chiar dacă nu credem asta. Vi s-a întâmplat vreodată să vină, nu știu, soțul acasă sau perechea și să simțiți așa că e nervos, dar înainte să intre pe ușă, să simțiți, parcă am avut o presimțire că e nervos. Ați avut vreodată așa ceva? Da? Da, desigur. Da. Pentru că noi preluăm energia celorlalți. Noi, energia pe care o dăm, și de asta este foarte bine să ieșim din frică, să intrăm în energii bune, să ne atragem energii de fericire, de iubire, de recunoștință, pentru că suntem pe o vibrație de energie înaltă. Dacă eu mă duc înspre soțul meu acum, nervoasă, cum credeți că îmi va răspunde el? Eu tot timpul îi spun, tu nu știi să mă calmezi pe mine, că eu vin la tine și tu nu știi decât să fugi de aici. El fuge de energia mea joasă. Da? Și atunci el nu mă poate îmbrățișa și nici nu-i bine, fiți atenți aici. O să vă dau un truc imediat. Nici nu-i bine să te îmbrățișeze o persoană când ești nervos. Pentru că s-ar putea să asocieze starea de nervi cu fața ta. Sau cu gestul pe care îl faci, poate îl faci de la spate sau strângere de mână. Când ai pe cineva foarte nervos în fața ta, nu fă ceva diferit și dacă vrei să intervii, lasă fiecare persoană are dreptul să-și consume o stare de așa, dar dacă e în pericol sau așa, întotdeauna spune-i pe nume, fără să-l atingi. Dacă îl atingi în momentul ăla în care e nervos, nu lua mâna, da? Nu fă nimic diferit. Pronunță-i numele. Oamenii la numele propriu fac clicul. Da? Și după aia îi poți da gen sunt convinsă că ești într-o situație de nervi și care să începi să-i descrii, dar efectiv să-i vorbești fără nonsens, da? Ca să poți să îl scoți din starea aia. Da? Ești într-o situație în care sigur ți-e greu și așa și eu te înțeleg. Și să continui așa, că atunci o să scadă, conștientul nu o să mai calculeze nimic și o să lase să plece, știi? Dar asta este ideea. Deci, de la ce am plecat, da? Punem nume emoției, da? Ne întrebăm ce emoție este și dacă este frică și ce dacă. Și duceți întrebarea asta și ce dacă până când vă buvnește râsul. Și poate să vă buvnească râsul înainte, da? Înainte de a zice da și ce dacă, și după aia să întreb, da, și dacă mă critică lumea și ce dacă. Da? Nu știu de ce, instinctiv sau așa am fost eu construită sau poate ceva genetic, de mică mie nu mi-a prea păsat de ce zice lumea. Nu că în interior nu-mi păsa, că îmi pasă, normal că îmi pasă sau îmi păsa, dar nu țineam cont. Tot timpul zicea ce mă interesează pe mine și chiar am început să cred lucrul ăsta. Și asta m-a ajutat foarte tare să trec peste multe, să trec peste frici, să trec peste astea că ce zice lumea, că n-am trăit niciodată după ce zice lumea, mă credeți? Bun, Maria, hai să vedem. Aș vrea să
să te întreb, unde te pot contacta persoanele care te ascultă astăzi și ce le poți tu oferi lor? Da, deci ceea ce eu sunt pe pagina Business mai mult, Bianca Hernandez. La fel suntem într-o comunitate pe care o formăm de câteva mii de persoane, Academia Femeilor de Succes, da? Și acolo noi suntem tot timpul în contact, puteți pune întrebări, pentru că dacă îmi scrieți pe Messenger, dacă nu avem o prietenie cu profilul de Facebook, nu mi-arată Messengerul mesajele, decât dacă intru pe calculator și nu o fac tot timpul. Deci pe pagina mea Business Bianca Hernandez și pe clubul Academia Femeilor de Succes. Eu ceea ce fac în fiecare marți, o să facem întâlniri în care o să ne întâlnim mai multe femei, să vorbim despre subiecte cum este cel de astăzi, frica, să vorbim despre emoții, să vorbim despre obiective. Am să invit oameni care știu despre aceste lucruri și ca și experți, da? O să invităm, primesc la rândul meu sugestii din partea voastră pe cine vreți să invităm, da? Ca și experți. Vreau să invit și pe mentorul meu, Adrian Puiu, care este așa cum să zic eu, ca să nu pară aiurea, un nebun așa al organizării și al eficienței. Și omul ăsta ajută foarte mult ca să te poți. Eu am fost o persoană foarte dezorganizată și credeți-mă, mi-a luat timp să mă organizez, însă m-a ajutat foarte mult pe partea asta. Aș vrea să-l invit și pe unul dintre cei doi sau pe cei doi profesori mei din NLP, pe Horia Radu sau pe Marius Simion, da? La fel să invit să vorbim despre anumite teme pe care aș vrea să le propunem împreună. Aș vrea să fim o comunitate de femei care reacționează, care acționează mai mult, da? Acolo, mai ales pe grupul Academia Femeilor de Succes, și acolo să puneți, toată lumea, să puneți postări interesante cu lucruri care vouă vi se pare interesante. Nu să distribuim de la alții, ci să punem noi ce părere avem sau să punem întrebări sau să facem un live în care să vorbim despre anumite aspecte din viața noastră care ne plac sau care ne preocupă. Da? Efectiv, ce putem face noi ca femei ca să avem succes? Și nu mă refer doar la partea de business, mă refer la partea de fapt, succesul, eu cred că este ce devenim noi în drumul înspre succes. Da? Formarea noastră, pentru că dacă mi-ai fi spus mie acum 3 ani și jumătate că eu o să ajung așa, cum sunt în formatul acesta de astăzi, vă spun cu toată modestia, nu aș fi crezut. N-aș fi crezut că voi fi în stare. Da? Dar am luat-o pas cu pas și am intrat în comunități de dezvoltare personală și ceea ce facem noi aici este ceea ce am început acum 1 an și jumătate, să ajut femeile, să împuternicesc femeile, să vadă că suntem toți egali, da? În egalitate, nu împotriva bărbaților, egalitate cu bărbații. Suntem atât de demne și capabile să fim la aceeași cot cu bărbații, să le ușurăm și lor povara aia de pe umeri, că eu trebuie să duc tot. Da? Eu știu ce se zice, mulți au conceptul ăsta că băi, nu e așa, pentru că bărbatul întotdeauna trebuie să fie ăla care duce greu, puternicul, așa e. Probabil reptilianul, creierul reptilian și celălalt spun că e așa, și cel cu emoțiile, limbicul. Însă bărbații chiar apreciază atunci când ai un aport în casă și ce te face pe tine să te simți independentă. Da? Și să simți că dai o valoare unei comunități, că lași o lume mai bună copiilor tăi. Și chiar cred că putem începe de la noi femeile care creăm familii și oameni și educăm oameni. Da? Așa că vom fi prezente în timpul săptămânii, să zic așa, pe grupul Academia Femeilor de Succes și pe pagina mea Business mă puteți găsi, da? Și
Cu mare drag vă pot răspunde la întrebări și vă pot ghida dacă aveți anumite provocări și putem crește împreună. Ok? Nu te auzi, Maria, stai așa. Deci vreau să mulțumesc tuturor persoanelor care au fost astăzi prezente alături de noi și dacă aveți întrebări, vă rog să le deschideți microfoanele, să ne le spuneți sau să ridicați mâna de la iconița de emoj. Deci așteptăm întrebările voastre. Da, vedeți că acolo unde scrie participanți, intrați acolo și unde vedeți numele vostru, aveți o mânuță. Da, acolo e? Sau la Q&A? Nu, stai să vedem. Da, de la participanți, acolo cine vrea să pună o întrebare sau puneți pe chat o întrebare, da? Sau cine vrea să vorbească, să ridicați mâna. De la participanți, acolo scrieți în numele vostru, cred că este raise hand, se scrie, da? Sau scrieți pe chat, eu vreau să vorbesc și vă dau microfon. Hai să vă până atunci. Ia să vedem ce ați scris pe aici. Zice Andreea, sună adevărat, frica te oprește să ai o țintă, o motivație, nu are fundament. Exact. Frica, ți-e frică de ceva ce nu există, da? Pentru că nu cunoști. Mi-e frică de necunoscut, nu știu, mi-e frică să mă duc în Spania, că dacă dă un taur peste mine sau poate acolo e mai COVID-ul mai tare decât aici sau sunt chestii nefundate, da? De exact din ce îți imaginezi tu și probabil din poziția ta. Un exercițiu bun pe care îl face tot timpul Anthony Robbins este să exerseze corpul. Corpul îți dă puterea, da? În primul rând. Adică dacă tu zici, wow, eu sunt super pozitiv, da? Ai o postură din asta, hai să facem un exercițiu. Ia, hai toată lumea să stea așa un pic, așa cu capul sprijinit și să vedeți ce începeți să simțiți. Începeți să simțiți energie și încredere în voi sau altceva? Dacă stăm așa. Corpul știe, deja are imprimat în sistemul lui, el știe, aia e poziția de obosit, plictisit. Da? Când stai în pat, multe stăm în pat și adormim. Da, adormim acolo, cât citind, de exemplu. De ce? Pentru că patul și poziția culcat este o poziție de dormit, de relaxare, de somn. Așa am auzit zilele trecute, eu îl urmăresc mult, e un băiat, se numește Mattias Di Stefano. E un băiat care spune că poate adică ține minte vieți anterioare și paralele și așa mai departe. Și el spune că noi, în primul rând, ca să ne schimbăm corpul nostru, trebuie în primul rând să luăm o poziție, să schimbăm pozițiile corpului, să mișcăm. După aceea spune că ce mâncăm, da? Să ne odihnim mai bine și un lucru foarte important spune de respirație. Și spune că trebuie să începi să exersezi în fiecare zi până la cât numeri când inspir, dar întotdeauna pe nas, pentru că el spune că gura ne-a fost dată ca să mâncăm și nasul ca să respirăm. Deci respirația corectă e pe nas, deci să inspirăm. După aia să numărăm de câte ori numărăm până inspirăm tot aerul și după aia cât timp îl ținem și după aia cât timp îi dăm drumul să iasă. Și în fiecare zi, dacă facem lucrul ăsta, eu m-am simțit ieri dimineață foarte agitată, foarte stresată, pentru că copilul meu s-a îmbolnăvit. Și ce am făcut, am intrat așa într-un fel de panică și mi-a adus aminte ce spunea el și am început să respir. Știi? Și copilul zicea, hai mama, mergem la doctor. Am zis, da, imediat. Și respiram, expiram și imediat m-am calmat. Deci am ajuns într-o stare de calm, am zis, da, hai, ne îmbrăcăm, facem. Ne-am dus foarte liniștiți la doctor, a fost super și corpul lui s-a liniștit, parcă
început să-și revină, da? Până seara, bine, am mai tras un pic să-i stopăm mucozitatea, dar a fost totul mai bine. Da? Uite, zice Delia Cristina, da, super, amândoi, Mariu și Horea sunt foarte faini și au o metodă minunată de interacțiune și meditație. Exact, da? După aia zice Andreea, de fapt frica lor de a fi depășiți de noi. Da, și ce înseamnă când cineva are frică să fie depășit? Este frica de inferioritate. Este frica de a rămâne mai jos și tu, fiind mai sus, să pleci, să-i părăsești și să nu-ți mai placă de ei. Tot ce e în jurul nostru se reduce la apreciere, la acceptare, la a fi iubiți. Mulți spun că atunci când sunt fericiți, chiar ascultam asta de la Mariu Simion, că simt fericire atunci când sunt iubiți. Dar de fapt noi nu putem simți fericire doar când suntem iubiți, ci și când iubim, când suntem recunoscători. Da? Uite, Andreea vrea să vorbească. Hai să vedem, Andreea. Ți-am dat frică. Ți-am dat microfon. Da, vroiam să zic că de multe ori se poate întâmpla ca o persoană, din cauza că se simte mai prejos și vede în tine anumite calități pe care tu le ai, la un moment dat îți transmite o chestie ca tu să rămâi în urmă știind că îl poți depăși și, cum ai spus și tu, să simt subapreciați. Probabil din cauza asta acționează în modul respectiv. Da, pentru că se pune într-o situație de inferioritate față de tine. Da, exact. Da, de fapt noi tindem să facem asta, ori să ne considerăm inferiori, ori superiori anumitor oameni. Și niciuna dintre cazuri nu este ok. Și eu cred că asta mai pleacă și, cum ai spus tu, de la frustrările noastre sau evenimentele din viață care au fost la un moment dat, care n-au fost ok și atunci am rămas cu frustrarea aia și teama că și noi nu ar fi trebuit să avem experiența aia, dar de fapt sunt niște experiențe care practic ne ajută să ne dezvoltăm, să ne maturizăm, să învățăm anumite lucruri. Exact. Da, multe le conștientizăm și multe nu le conștientizăm. Da? Deci este foarte, cum să zic eu, sunt lucruri pe care nu le știm și de asta este foarte bine. Psihologii spun că cel mai bine ca să poți să ai o viață fericită este să cunoști ce simți, să cunoști emoțiile tale și să întrebi. V-am spus de aceste 3 întrebări din cartea asta, le-am auzit și în psihologie, să întreb, este a mea, este a altcuiva sau este altceva? De exemplu, dacă eu simt dimineața, mai am momente în care mă trezesc și simt stresul ăla, așa, ca o frică, o chestie în stomac aici, așa, și nu pot să respir. Încep să fac respirații conștient, așa, respirații profunde, după care mă întreb, este a mea, este a altcuiva sau e altceva? Și în momentul în care mă simt ușurată, când am pus întrebarea, într-una dintre 3 cazuri, aflu răspunsul. Dacă zic e a altcuiva și mă simt mai ușurată, înseamnă că e altcuiva emoția aia. Da? Deci noi, așa, asta vă spuneam, că dacă ați simțit vreodată pe soțul venind acasă că e nervos, pentru că ne transmitem emoțiile la distanță, e energie. Da? Așa, telechinezia e energie și emoția care o avem se transmite la distanță și o primim înapoi. Da? Și putem primi de la vecina care are poftă să mănânce ceapă prăjită, de exemplu, și nu are bine să mâncăm ceapă prăjită, pentru că ea ne-a transmis energia asta. Da? Sau putem să, nu știu, de la mama de la distanță, de oriunde. Și atunci dacă ne întrebăm, e a mea? Nu e a mea. E a altcuiva? Bine, păi să se ducă înapoi, a cui este. Știi? Și atunci simți aia cum se schimbă.
pot să adaug ceva din experiență proprie. În 2017 m-am angajat la un magazin de haine și încă de la început am zis că o să lucrez, dar nu am avut altă ofertare și a trebuit să mă duc la magazinul ăsta. Și am zis că orice ar fi, muncesc aici. Dar din momentul în care m-am angajat acolo, totul era bine, totul era ok, colegile erau ok până la un moment dat, când au început să-mi transmit o energie negativă. Și după aceea am intrat în creștere copil, m-am întors din nou. S-au schimbat și colegile, a rămas o singură colegă, dar ideea e că energia negativă pe care mi-o transmiteau ele mă influența pe mine, pentru că ele erau pe o vibrație joasă, erau pe o vibrație foarte joasă și involuntar, de exemplu, șefa mea, în momentul în care mă punea pe casa de marcat, le spunea la celelalte, Andreea sigur o să greșească astăzi. Practic, ele transmiteau universului energia lor negativă și mie chiar mi se întâmpla lucrul ăla. Și tot timpul acționau la modul pesimist, la modul ăla de vibrație joasă. Și când am văzut că, azi se întâmplă așa, mâine se întâmplă așa, eu las de la mine de obicei, că așa sunt eu, o persoană iertătoare și consider că toți suntem oameni și toți greșim. Și că este bine să lăsăm de la noi. Până când m-am convins și am zis că, ok, stop, oamenii ăștia nu or să se schimbe niciodată. Vibrația lor este, chiar dacă sunt tineri, este joasă. Eu nu pot să accept să lucrez în continuare cu niște oameni care au o energie joasă și îmi dau și mie o energie joasă. Andreea, tu îți dai seama că ele vorbesc între ele sau ți s-a spus după aia că au spus că tu... Mi s-a spus și după aia și le-am și auzit bârfind. Adică eu eram în spate și le auzeam din față când vorbeau despre mine, auzeam comentariile lor răutăcioase, deci le și auzeam. Da, uite, știi că atunci când vorbeai tu de ele, cum făceau, mi-au venit în imagine odată când m-am dus la un magazin de haine și era o fată acolo care învăța și una dintre ele se rățoia la ea. Așa, una dintre ele se rățoia la cealaltă care învăța și zicea, uite, dragă, tu nu vezi că asta e așa și așa, că nu înțelegi nimic, da? Și vă zic asta pentru că suntem atât de obișnuiți să criticăm, pentru că noi la rândul nostru am fost educați prin critică și prin, știți, aia cu bătaie ruptă din rai și pentru că noi când eram mici, de exemplu, dacă luam ceva și aruncam pe jos, știam că se va rupe, se va sparge, da? Iar în momentul în care părinții noștri au început să dea în noi sau să urle la noi, ei credeau că așa ne educă. Da? Ei nu erau conștienți că noi nu am venit pe lume neștiind nimic, da? Practic. Și atunci, în mintea de copil se petrece asta. Vrea să mă anuleze, pentru că vrea să mă rupă, vrea să mă distrugă. Da? Și asta e rana emoțională care ne-o luăm de când suntem mici. Și persoanele alea care tratează rău colege pentru că nu înțeleg sunt exact în poziția părinților, deci preiau aceleași comportamente pe care le-au primit și ele. Și asta este energia pe care ele o dau și asta este ceea ce dau în jur și e imposibil să nu o simți. Așa că, Andreea, ai simțit-o și felicitări că ai plecat de acolo. Nu știu dacă aveai de ales în cazul ăsta, nu? Nu aveam de ales pentru că nu aveam un... Ba da, am găsit la un moment dat un job. De-aia ți-am zis că la un moment dat la mine funcționează legea atracției. Înainte să moară tatăl meu în luna martie, prin luna februarie am completat un sondaj în care am scris că în următoarele 6 luni îmi voi schimba locul de muncă. Și întâmplarea a făcut ca să se întâmple lucrul ăsta. De-aia spun că am ajuns la nivelul în care legea atracției la mine funcționează foarte bine, pentru că gândurile mele și inițiativele mele sunt pure, curate și sincere. Și atunci mi-am găsit un loc de muncă, m-a sunat de la colectare debite și imediat după aceea am semnat contractul, iar de pe data de 1 iunie am fost angajată la agent creditare și
I-am spus angajatoarei, managerei regionali, i-am spus că eu nu sunt mulțumită de colegile mele, nu sunt mulțumită de atitudinea lor, nu sunt mulțumită că sunt o mulțime de cerințe, dar salariul este foarte mic. Și atunci managerea mi-a zis în felul următor: colegile tale sunt foarte nemulțumite de tine, te rog să-mi spui și tu nemulțumirile tale. Și atunci ea a hotărât că este mai bine pentru ea să țină cont de deciziile și de celelalte colegi decât de mine, adică preferă mai mult să aibă 4 angajate și să piardă una decât să... Da, acolo e efectul de turmă, Andreea, și nu trebuie să o iei personal, pentru că foarte mulți fac asta. Ați fost vreodată într-o situație, asta s-a studiat și în psihologie, este... De exemplu, când se întâmplă ceva, un accident pe o stradă și se adună multă lume și cumva nimeni nu sună ambulanța. Și până ei stau să uită în jur, cumva oamenii în gândul lor zic: băi, dacă erau oameni aici când am venit eu sau când m-am apucat, au sunat ambulanța. Da? Și ei nu își dau seama că trebuie să mă întreb: o chemat cineva ambulanța sau așa, știi? Și vedem lucruri de astea și pe stradă. Oameni care iau la bătaie femei sau așa mai departe și nu reacționează nimeni. Da? E efectul de turmă, care nu-și dau seama de gravitația situației și nu-și dau seama că, de fapt, da, poate ar trebui să sun poliția. Și asta se întâmplă și în cazul ăsta. Efectul de turmă în care, da, țin cont de, dacă toate zic așa, înseamnă că ele au dreptate și, de fapt, este că nu are personalitate, probabil, coordonatoarea, pentru că dacă stă să asculte, ar trebui să asculte un pic și părerea ei personală, știi? Și da, înțeleg treaba cu angajatele, așa că nu la personal. Bun, hai să vedem. Există vreo întrebare? Vrea cineva să-și mai deschidă microfonul sau încheiem sesiunea de astăzi? Ok, păi dacă nu avem nicio întrebare, atunci eu vă aștept, de exemplu, dacă vreți, să puneți pe grupul Academia Femeilor de Succes, să puneți eventual am să pun eu acolo o poză, da, cu sesiunea de astăzi și să puneți un comentariu, să spuneți cum vi s-a părut, ce v-a plăcut cel mai mult, da? Dacă aveți întrebări sau ați vrea să lăsați acolo o opinie, eu cu mare drag am să vă răspund și mai ales vă mulțumesc anticipat pentru colaborarea voastră, pentru că aș vrea să încurajăm cât mai multe persoane să vină alături de noi și să obțină din lucrurile acestea chestii folositoare pentru ele. Vă mulțumesc încă o dată pentru participare și vă abia aștept să ne vedem marțea viitoare și să vedem cine va fi invitat și ce subiect vom alege, dacă vom alege una din părțile de dezvoltare personală sau dezvoltare profesională sau să vorbim despre sănătate și îngrijire. Și chiar aștept acolo pe Academia Femeilor de Succes propuneri de la voi, cu ce ați vrea să discutăm în sesiunile viitoare și pe cine să invităm. Vă pup, vă mulțumesc. Deci, Bia, da? Și eu îți mulțumesc mult din partea tuturor persoanelor care astăzi au fost prezente. Ne bucurăm că ne-ai dat o informație destul de clară pe baza fricii, adică ce avem de făcut cu ea. Și te așteptăm și la alte întâlniri. Cu drag. Adică suntem bucuroase, adică să te mai auzim și să participăm la aceste evenimente. Mulțumesc. Și de asemenea mulțumesc încă o dată tuturor persoanelor care ni s-au alăturat astăzi și le invităm și pe viitor ca să vină în fiecare marți alături de noi la ora 20. Mulțumim foarte mult! Super, și eu mulțumesc, vă pup, vă doresc o zi frumoasă, vă sunt recunoscătoare că ați fost aici și să ne auzim cu bine. O seară frumoasă! O seară bună tuturor, deci da, la revedere! La revedere, o seară bună! Mulțumim!